Amen. Nous allons lire ensemble le texte qui est projeté et qui sera la base de la prédication de ce jour. Le psaume 23 au verset 6 nous dit « Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. J'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. » Amen. Que le Seigneur bénisse l'influence de sa parole dans nos cœurs et nous allons maintenant nous mettre à genoux pour prier ensemble et nous allons prier avec le frère Jérémias Gonzalez. Notre Père céleste, nous te demandons, Seigneur, pardon pour tous nos péchés, toutes nos fautes. Et Seigneur, nous te demandons aussi pour envoyer son Saint-Esprit pour travailler dans notre cœur, dans le cœur de prédicateur, pour qu'on puisse comprendre ces messages et pour que nous puissions aussi comprendre le bon schéma et le chemin qui va nous amener au ciel. Pardonne, Seigneur, notre péché, notre faute. Donne-moi la sagesse de te suivre pour qu'on puisse transmettre au monde la bonne volonté de son Fils aimé Jésus, pour qu'on puisse transmettre au monde son sacrifice dans la croix, qui ça, c'était pas en vain, mais c'était pour nous pardonner et purifier notre péché. Nous te demandons, Seigneur, toute cette bénédiction sans aucun mérite, mais par mérite de son Fils aimé Jésus. C'est au nom de Jésus que nous demandons aujourd'hui et toujours. Amen. Pacea Domnului. Je vous salue avec la paix de notre Seigneur. Mă bucur foarte tare să putem fi împreună câteva minute astăzi Je suis très content qu'on puisse être ensemble pendant quelques minutes aujourd'hui. și mulțumim lui Dumnezeu pentru ocazia aceasta pe care ne Merci oferă. au Seigneur pour cette occasion qu'il nous a donnée. Această criză prin care planeta trece are și avantajele ei incontestabile. La crise par laquelle notre planète passe a aussi ses avantages incontestables. Și unul dintre ele este că avem ocazia să reconsiderăm prezența directă, personală a Domnului Iisus lângă noi. Et l'un d'entre eux est le fait qu'on puisse reconsidérer la présence de notre Seigneur près de nous. Aș vrea să vă rog frumos să păstrați un spirit de rugăciune în minutele care urmează. J'aimerais vous demander d'avoir un esprit de prière pendant les minutes qui suivent. Și să lăsăm ca Duhul Sfânt să imprime în inimile noastre adevărul acesta minunat Et al laisser prezenței le Lui. Saint-Esprit imprimer dans notre cœur cette vérité. Să începem considerația noastră de astăzi cu un verset, ultimul verset din Psalmul 23. Commençons notre culte d'aujourd'hui avec le dernier verset de Psaume 23. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Să facem ca întotdeauna fericirea noastră să nu slăbească,
Comment pouvons-nous faire pour que notre bonheur ne s'amoindrisse jamais? Cum să facem ca să fie prezentă dragostea Domnului Hristos, puterea Lui, prezența Lui cu noi în orice clipă? Comment faire pour que l'amour et la présence de notre Seigneur Jésus soient avec nous à chaque moment? Zicea David, psalmistul, Le în Psalmul psalmiste 23. David, dans son psaume 23, disait: Domnul este păstorul meu, nu voi L'Éternel duce est mon lipsă de berger, nimic. je ne manquerai de rien. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la Il me ape fait de reposer dans odihnă. le vert pâturage, il me dirige près des eaux paisibles. Cum să fii numai fericit? Comment peut-on être seulement heureux, Fie dacă viața îți surâde sau se încruntă împotriva ta. si la vie nous sourit ou qu'elle ne nous épargne pas? Simplu, Domnul este simple. păstorul meu. L'Éternel est mon berger. Cine a spus aceste cuvinte? Qui a dit ces mots? Regele, împăratul Da. David, pe vremea când Israel era David. cea mai puternică ca și națiune. À l'époque où Israël était la plus puissante des nations. Și cum se simțea împăratul? Et comment se sentait le roi? Interesant, nu ca un leu. C'est intéressant, il se sentait pas comme un lion. Domnul Iisus se naște din seminția lui David. Jésus est né de la semence de David. Și se scrie despre el că este leul din seminția lui David. Il est écrit qu'il est le lion de la semence de David. Și totuși, Ioan Botezătorul îl prezintă ca fiind mielul lui Dumnezeu care ridică păcatele lumii. Mais Jean-Baptiste le présente comme étant l'agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde. Dacă vrei să fii leu, să fii întotdeauna biruitor, Si on veut être un lion, qu'on veut être toujours vainqueur, trebuie să înveți și eu să învăț să devenim miei ai lui Dumnezeu. nous devons apprendre, vous et moi, à devenir les agneaux de Dieu. Am învățat de curând despre regele Saul. Nous avons appris il n'y a pas longtemps à propos du roi Saül. Când el era smerit și se simțea precum un mielușel, ascunzându-se de teamă. Quand il était humble et qu'il se sentait comme un petit agneau qui se cachait du lion, A fost chemat să devină regele regatului lui Israel. il a été appelé à devenir le roi d'Israël. Când a început să se simtă sigur pe el, când a început să se simtă capabil și în control, Quand il a commencé à se sentir sûr de lui, capable et plein de contrôle, aflăm cu tristețe că Dumnezeu l-a lepădat. nous apprenons avec tristesse que Dieu l'a abandonné. Pare așa un paradox. Ca să fii leu, trebuie să ajungi miel întâi? Ça paraît être paradoxal. Pour devenir un agneau, on doit d'abord être un lion. Trebuie să rămâi un miel. Nous devons donc rester des agneaux. Iar așa se simțea prea iubitul rege David. C'est comme ça que se sentait le bien-aimé roi David. Domnul este păstorul meu, mă paște în pășuni verzi, mă duce la ape de odihnă. L'Éternel est mon berger, il me fait reposer dans des verts pâturages, il me dirige près des eaux Nu paisibles. v-ar plăcea o asemenea viață? Est-ce qu'une telle vie vous aurait plu? Trăim într-o vreme atât de nesigură, sunt atât de întrebări care ne frământă, sunt temeri. Nous vivons dans un temps tellement incertain, tellement de peur qui nous entoure. Care e soluția? Quelle est la solution? Să strigăm împreună cu David, Domnul este păstorul meu, El are De grijă. crier avec le roi David, l'Éternel est mon berger, il prendra soin de moi. Având în vedere că pe Dumnezeu nimic nu-L poate surprinde, că nu există situație pentru care El nu este pregătit, En sachant que rien ne peut surprendre Dieu, aucune situation ne peut le laisser sans être prêt. putem să alegem să ne
predăm pe deplin purtării sale de grijă. Nous pouvons choisir de nous laisser complètement dans ses mains pour qu'il prenne soin de nous. Acum, este totuși o problemă când vrem să Mais- facem aceasta. Il y a quand même un petit problème quand on doit faire cela. Ca să spui, Domnul este păstorul meu, El mă paște, Pour dire que l'Éternel est mon berger, trebuie să recunoști că ești oaie. il faut reconnaître que nous sommes des brebis. Știți, oaia nu e cea mai inteligentă dintre animale. Vous savez, les brebis ne sont pas les animaux les plus intelligents. Pentru mândria omului modern nu prea convine. Pour la fierté de l'homme moderne, ça lui convient pas trop. Așa că nădăjduim în ajutorul acesta ceresc. Dacă Domnul Iisus s-a smerit și că până la moarte de cruce, Alors, nous avons cet espoir céleste. Si le Seigneur Jésus s'est humilié jusqu'à la croix, dacă El a fost dispus să se prezinte universul întreg ca fiind mielul, s'il a été disposé à se présenter à l'univers entier en tant qu'agneau, deși era creatorul infinit, alors qu'il était le Créateur infini, de ce nu ne-ar fi și nouă ușor să ne bucurăm de statutul de miei, de oițe ale lui Dumnezeu? pourquoi alors ce serait pas facile pour nous de nous réjouir de ce statut de brebis, d'agneau de Dieu? Prieteni, frații mei, în numele amis, Domnului mes Iisus vă frères. spun, Au nom du Seigneur Jésus, je vous dis, nu vom putea ne bucura de o viață liniștită, fericită, până nu ajungem să ne smerim la statutul de oaie. nous ne pouvons pas avoir une vie heureuse et humble si nous ne nous humilions pas au statut de brebis. Nu e modern, C'est pas quelque chose de moderne, dar e foarte practic și liniștitor. mais c'est très pratique et ça nous laisse Așa, tranquille. păciuitor de inimă, liniștește inima. Ça tranquillise notre cœur. Zicea Dumnezeu pentru noi toți, Le Seigneur disait pour nous tous, Ezechiel 34:31, dacă acceptăm, Ézéchiel 34-31, si nous acceptons, voi sunteți oile mele, oile pășunii mele, vous, mes eu brebis, Dumnezeul vostru. brebis de mon pâturage. Acum, există riscul, deși suntem în turma Domnului, să nu ne purtăm chiar ca oile. Il y a aussi le risque, même si nous sommes dans le pâturage du Seigneur, de ne pas nous comporter comme des brebis. Știți cum e în biserică, mai sunt fricțiuni, mai sunt așa, discuții mai aprinse. Vous savez, dans l'Église, il y a toujours des frictions, des discussions un peu plus ardentes. Iată cuvântul lui Dumnezeu, versetele 17 și 18, același capitol. Și voi, oile mele, așa vorbește Domnul. Et vous, mes brebis, ainsi parle Iată, le Seigneur. voi judeca între oaie și oaie, între berbeci și țapi. Voici, je jugerai entre brebis et brebis, entre bélier et bouc. Adică deja între oi, Donc déjà entre les brebis, dar nu ca o oaie, ca un berbec. mais pas comme une brebis, mais comme un bélier. Ați mai întâlnit și astfel de frați? Est-ce que vous avez rencontré tel Așa, care să lovească, să își facă loc în toate direcțiile. qui frappe ou qui se fasse une place dans toutes les directions? Domnul Iisus zice, voi judeca între oaie și oaie, între berbeci și țapi. Le Seigneur dit, je jugerai entre brebis et brebis, entre bélier et bouc. Acum țapii, caprele, Alors, în les cele boucs din urmă n-ajung bine. et les chèvres, au final, ils n'ont pas une fin heureuse. Domnul Iisus spune că la urmă toți oamenii pământului, toate ființele create pe pământ se vor împărți doar în două clase. Le Seigneur dit qu'à la fin du monde, il n'y aura que deux classes de personnes parmi toute la terre. La dreapta vor fi oile À la droite, il y aura les brebis
cei care s-au smerit și care l-au acceptat ca păstor al lor ceux qui se sont humiliés et qui l'ont accepté comme leur și euh, care astfel și-au simplificat viața într-un mod strălucit. berger et qui aujourd'hui ont simplifié leur vie d'une manière lumineuse. Ei vor fi primiți în împărăția veșnică. Ils seront acceptés dans le royaume céleste. Iar ceilalți, Et les autres, zice, la stânga vor fi caprele, il est dit qu'à gauche, il y aura les chèvres, cărora le va Les spune niciodată nu v-am cunoscut. à qui il dira, je ne vous ai jamais connu. Poate că ești corect în aprecierile tale, poate ești inteligent, poate ești un om capabil, Peut-être que vous êtes des personnes intelligentes, capables, que vous connaissez bien votre domaine. dacă n-ai ajuns oaie, dacă n-ai ajuns miel al lui Dumnezeu, Si vous n'êtes pas arrivé à être un agneau, une brebis du Seigneur, înseamnă că n-ai cunoscut pe mielul lui Dumnezeu cela veut dire que vous ne connaissez pas l'agneau de Dieu și că nici el nu te cunoaște. et qu'il ne vous connaît pas non plus. Dumnezeu să ne ajute să luăm în serios această superbă ofertă. Que le Seigneur nous aide à prendre sérieusement, considérer cette offerte. Faptul acesta că așa câteodată ne simțim datori să aranjăm noi toate lucrurile, să-i schimbăm pe ceilalți să facă după cum le spunem noi, Ce fait que nous, on veut changer comment pensent les autres, que on veut faire tout à notre manière, ne face să fim așezați la stânga cu caprele, nous fait être mis à part à gauche avec les boucs. pentru cei cu care avem de-a face, viața nu mai are niciun gust. Avec ceux qui sont en contact avec nous, la vie n'a aucun goût. Zicea versetul 18, prea puțin Verset este 18 disait, pentru voi că pașteți în pășunea cea bună, că mai călcați în picioare și cealaltă parte a pășunii voastre? est-ce trop peu pour vous de paître dans le bon pâturage pour que vous fouliez de vos pieds le reste de votre pâturage? Nu-i de ajuns că beți o apă limpede de mai tulburați cealaltă parte cu picioarele voastre? De boire une eau limpide pour que vous troubliez le reste avec vos pieds. Cum se traduce? Comment ça se traduit? Domnul Iisus este apa vie. Le Seigneur Jésus est l'eau de vie. Avem ocazia să bem din El. Nous avons l'occasion de boire de lui. Dar de ce să nu se bucure și ceilalți din jurul nostru? Mais pourquoi est-ce que les autres personnes autour de nous ne se réjouiraient pas de cela aussi? De ce să intrăm așa cu tancul, cu picioarele, să călcăm în picioare apele și pășunea și să stricăm tot? Pourquoi est-ce qu'on foule avec nos pieds l'eau, le pâturage et tout? Dumnezeu să ne ajute să ne gândim bine, foarte profund acest capitol 34 Le din Seigneur nous aide à Ezechiel. méditer sur ce chapitre 31 qui est très important. Dumnezeu zice că va veni în ajutorul oilor sale care au fost astfel amărâte și strâmtorate. Le Seigneur dit qu'il viendra à l'aide de ces brebis qui ont été malheureuses. Am avut ocazia de-a lungul slujirii mele să discut cu tineri. J'ai eu l'occasion pendant les années de mon service Unii dintre ei aproape discuter rebeli avec des împotriva jeunes. lui Dumnezeu, Certains d'entre eux răsculători împotriva lui Dumnezeu. étaient très rebelles contre Dieu. Și în timp am aflat că felul în care părinților i-au tratat îi făcuse J'ai așa. appris que, en fait, c'était la façon dont leurs parents les avaient traités qui les ont rendus rebelles. Zicea versetul 21, ați izbit cu coasta și cu umărul, ați impuls cu coarnele voastre oile slabe până le-ați izgonit. Le verset 21, toujours dans Ézéchiel, dit « Parce que vous avez heurté avec le côté et avec l'épaule et frappé de vos cornes toutes les brebis faibles jusqu'à ce que vous les ayez chassées. » Iar apoi Dumnezeu zice, nu
pot lucra cu astfel de oameni. Après, Dieu dit, je ne peux pas travailler avec de telles personnes. Noi putem crede că avem dreptate, că așa trebuie făcut, că Nous pouvons croire que nous avons raison, que c'est comme ça qu'il faut faire. zice, nu, voi veni în ajutorul oilor mele ca să nu mai fie de jaf. Il dit, je porterai secours à mes brebis, afin qu'elles ne soient plus au pillage. Domnul Iisus își ia oițele în brațe și le poartă. Le Seigneur Jésus prend ses brebis dans ses bras et il les porte. El va judeca între oaie și oaie. Il jugera entre brebis et brebis. Domnul Iisus să ne ajute să fim dintre cei care se apleacă, care se înmoaie și acceptă harul în inimile lor. Que le Seigneur nous aide à être de ceux qui s'humilient, qui se baissent et acceptent sa grâce magnifique. Nu este ușor. Dumnezeu ne-a făcut ființe inteligente. C'est pas facile. Le Seigneur nous a créés comme des êtres intelligents. Să renunți la capacitatea ta în favoarea sfatului lui Dumnezeu e un efort. Renoncer à ta propre capacité en faveur du conseil de Dieu, c'est un effort. Am învățat despre David în ultimile săptămâni. Nous avons parlé de David pendant les dernières semaines à la leçon. Ce frumos putea spune, Domnul e păstorul meu, nu-mi pasă. N'est-ce pas magnifique ce qu'il dit? Le Seigneur est mon berger. De unde știm că așa făcea? Comment savons-nous que c'est comme ça qu'il faisait? Citim că atunci când era o fază pe care trebuia să o interpreteze, el întreba pe Dumnezeu, Doamne, ce să fac? Nous avons lu que lorsqu'il avait des décisions à prendre, il demandait au Seigneur, Seigneur, qu'est-ce que je dois faire? Era un om curajos, un om capabil. Il était un homme courageux et capable. Întreba direct, să mă sui, să mă lupt cu tare cetate, o să o dai în mâinile mele? Il demandait, est-ce que je dois combattre cette cité? Est-ce que tu vas la donner dans mes mains? Iar dacă Dumnezeu îi spunea să meargă, mergea cu toată puterea, cu toată bucuria. Si Dieu lui disait, vas-y, il y allait avec tout son courage et toute sa force. Aceasta ar putea fi și experiența noastră. Cela pourrait être également notre expérience. Dar pentru asta avem nevoie să acceptăm că nu știm. Mais pour cela, il faut accepter que nous ne savons pas. David spunea, Doamne, du-mă în locul pe care nu-l pot ajunge singur, David pe dit, stânca pe care nu pot ajunge. porte-moi jusqu'à la montagne où je ne peux pas arriver seul. Deci asta înseamnă să ne recunoaștem slăbiciunea, neputința. Cela veut dire que nous devons reconnaître notre faiblesse. Iar de fiecare dată când așa facem, Dumnezeu se bucură să ne ajute. Et à chaque fois que nous faisons cela, le Seigneur se réjouit de Priviți-l pouvoir nous pe aider. omul de credință Iosua. Rappelons-nous Josué, cet homme de foi. Îi stătea înainte puternica cetatea Ierihonului. Devant lui était la grande, puissante cité de Jéricho. Poporul pe care îl conducea nu era deprins la război. Le peuple qu'il conduisait n'était pas habitué à la guerre. Ce a făcut? Qu'est-ce qu'il a fait? Ce învățase de la Moise să facă? Ce qu'il avait appris à faire de Moïse. S-a dus să se roage. Il est parti prier. A recunoscut că nu știe. Il a reconnu qu'il ne savait pas. Adică, cu alte cuvinte, în inima lui se simțea la fel. Doamne, Tu ești păstorul meu. Ce fac acum? Dans son cœur, il se sentait de la même manière que David. Citim că Seigneur, je ne imediat sais pas quoi faire. în fața lui a stătut un înger Et devant lui est venu un ange. și a spus care e planul de luptă. Il lui a dit quel était le plan de bataille. Știm cum a căzut Ierihonul. Nous savons comment Jéricho est tombé. Aceleași izbânzi, aceleași biruințe pot să se întâmple și în viața noastră. Les mêmes victoires peuvent se passer dans notre vie. Când? Quand? Când în inima noastră ne simțim ca un copilaș neajutorat în brațele părintelui înțelept. Lorsque dans notre cœur, nous nous sentons comme un petit enfant qui est dans les bras d'un parent sage. Așa spunea David, sunt ca un copil înțărcat de curând. David disait qu'il était comme un enfant qui était
petit, sevré. Psalmul 23:3 spunea, îmi înviorează sufletul, mă povățuiește, adică mă conduce pe cărări ale neprihănirii din pricina numelui său. Psaume 23, verset 3. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Interesant, Intéressant. interesant că zice, nu mă povățuiește pentru că merit în vreun fel, pentru că sunt eu o oaie mai nu știu cum. Il ne dit pas, il me conduit parce que je suis une brebis un peu plus spéciale. Zice, mă povățuiește pentru că el e bun, nu pentru că eu sunt bun. Eu sunt oaie și gata. Il me conduit parce qu'il est bon. Moi, je suis juste une brebis et c'est tout. Imaginați-vă o viață ca aceasta, Imaginez-vous une vie comme astăzi, în secolul 21. aujourd'hui, dans le 21e siècle. Ai probleme, ai încurcături, Vous avez des problèmes, des ce mai différences. contează? Ai un păstor Un extraordinar. Vous avez un berger extraordinaire. Da. Zice, până într-acolo, până unde merge această experiență, versetul 4. Au verset 4, on raconte où va cette expérience. Chiar de-ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine, nuiaua și toiagul tău mă mângâie. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ce înseamnă aceste lucruri? Que signifient ces choses? Să ne recunoaștem slăbiciunea și să venim cu încredere la El, să ne lăsăm conduși. Reconnaître notre faiblesse et venir avec foi vers lui pour nous laisser conduire. Haideți să citim Lisons. Cugetări de pe Muntele Fericirilor, pagina 9. Réflexion sur la montagne, page 9. Zice, noi nu suntem vrednici de iubirea lui Dumnezeu, dar Hristos, siguranța noastră, este vrednic. Nous ne méritons pas l'amour de Dieu, mais Jésus-Christ, notre avocat, se El este charge cu totul în stare să-i mântuiască pe toți cei care vin la El. de sauver parfaitement tous ceux qui viennent à lui. Oricare ar fi starea din trecut, oricât de descurajatoare ar fi situațiile prezentului, dacă vei veni la Isus așa cum ești, Si sombre qu'ait pu être notre passé, si décourageant que soit le présent, si nous nous approchons de Jésus tel que nous sommes, așa slab, fără speranță și descurajat, faible, privé de soutien ou désespéré, zice, Mântuitorul te va întâmpina încă de departe și te va cuprinde în brațele iubirii sale. le Sauveur compatissant viendra au-devant de nous. Il nous entourera de ses bras avec amour pour nous Te présenter va prezenta înaintea Tatălui îmbrăcat în veșmântul său alb al propriului său caracter. revêtu de son propre caractère comme d'un vêtement éclatant. Îi va spune Tatălui, eu am luat locul păcătosului, nu privi la acest fiu încăpățânat, ci privește la mine. Il intercédera pour nous auprès de lui en lui disant: J'ai pris la place du pécheur, n'abaisse pas le regard sur cet enfant prodigue, mais regarde à moi. Așa a experimentat preabitul împărat David. C'est ce qu'a expérimenté le bien-aimé roi David. Deși a făcut greșeli grave, Même s'il a fait des a erreurs graves, știut să se lase condus. il a su se laisser conduire. A știut să recunoască puterea infinit mai mare a lui Dumnezeu față de puterea lui proprie. Il a su reconnaître la puissance infiniment plus grande que sa propre Și puissance. a recunoscut păcatul cu sinceritate. Il a reconnu son péché avec sincérité. Și s-a lăsat mângâiat, s-a lăsat condus. Il s'est laissé conduire. Dacă așa facem, Si nous faisons comme ça, trăim cea mai liniștită viață pe acest pământ. nous aurons la vie la plus paisible possible Și sur cette terre. interesant, nu din pricina că nu avem nicio problemă, că nu ne atinge nicio, nicio provocare, niciun dezastru nu vine asupra noastră, Ça ne veut pas dire qu'aucun problème, aucun désastre ne vient dans notre vie, ci simplu mais simplement pentru că la toate lucrurile cu care ne confruntăm, Dumnezeu are mii de soluții. lorsque nous avons quelconque problème, Dieu a une solution. Zicea Psalmul 95, Le psaume 95, verset 7 disait: că El e Dumnezeu nostru, noi suntem poporul Lui,
poporul pășunii lui, turma pe care o povățuiește cu mâinile lui. Car il est notre Dieu et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. De ați asculta azi glasul lui. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix. Ce înseamnă să fie Domnul păstorul nostru? Qu'est-ce que ça signifie que Dieu soit notre berger? N-am văzut niciodată să se fi scris sau să se fi filmat o negociere a oilor cu păstorul. J'ai jamais vu que ça soit filmé ou écrit quelque part que les brebis négocient avec leur berger. Să dureze nu știu câte săptămâni și să se discute foarte complicat și sofisticat. Que ça dure quelques semaines, que ça soit très compliqué, sophistiqué. Oile ascultă. Les brebis écoutent. Ele au suficientă minte încât să înțeleagă că nu înțeleg nimic. Elles ont assez d'intelligence pour comprendre qu'elles ne savent rien. Și pur și simplu ascultă, simplu. Elles écoutent, Vreau simplement. să vă spun cu toată inima că îmi doresc o astfel de experiență. Je vous dis de tout mon cœur, je souhaite avoir une telle expérience. Zicea David, de-ar asculta oamenii, de a-ți asculta astăzi de cuvântul lui. David disait, oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix. El a știut ce a pățit când n-a mai ascultat Il sait ce qui s'est passé lorsqu'il n'a plus écouté. și cum s-a distrus pacea lui, cum aproape și-a pierdut viața, și-a pierdut legătura cu Dumnezeu. Comment sa paix a été détruite, comment sa vie était presque terminée et il a détruit son lien avec Dieu. Uscau oasele din pricina gemetelor mele necurmate. Il disait, mes os se sèchent à cause de mes gémissements. Da. De-ar asculta oamenii. De ce să ne complicăm? Oh, si vous pouviez écouter. Pourquoi est-ce qu'on se complique? Zicea în Hristosul în 1208, prin păcatele lor mai mari din vremea Domnului Hristos, despre ei vorba, se despărțiseră de Dumnezeu și în mândria lor lucrau independent de El. Jésus-Christ, page 191, leurs péchés les avaient séparés de Dieu et leur orgueil les poussait à agir indépendamment de lui. Se simțeau în stare să facă totul singuri. Plein de propre suffisance, ils n'éprouvaient pas le besoin d'être dirigés par une sagesse supérieure. Parcă erau reformiști, nu? On dirait qu'ils étaient des réformistes, non? Nu-și dădeau seama că au nevoie de o înțelepciune mai înaltă care să-i îndrume la lucru. Mhm. Deci, continuarea frazei respective. Nu-și dădeau seama că aveau nevoie de o înțelepciune mai înaltă care să-i îndrume la lucru. Da, am citit deja. Dar Fiul lui Dumnezeu era supus voinței Tatălui și dependent de puterea lui. Le Fils de Dieu, au contraire, était entièrement soumis à la volonté de son Père. Așa de mult se golise de sine, încât nu făcea planuri pentru sine. Dépendant de sa puissance, le Christ était si complètement dépouillé de lui-même qu'il ne faisait aucun plan dans son propre intérieur. Planurile pe care Dumnezeu Tatăl le făcea pentru el și le dezvăluia în fiecare zi. Il acceptait les plans divins à mesure que son Père les lui révélait. Tot așa ar trebui să fim și noi dependenți de Dumnezeu, astfel în viața noastră să fie o împlinire a voii sale. Nous devrions nous aussi dépendre de Dieu à tel point que nos vies fussent le produit de sa volonté. Da. Domnul Iisus, Le Seigneur Jésus, mielul lui Dumnezeu, l'agneau de Dieu, îl accepta pe Tatăl ca păstor. acceptait son Père comme berger. Oaia nu-și face planuri. La brebis pentru ne zi. fait pas de plan pour sa Ea journée. are un păstor, păstorul face planurile. Elle a un berger qui fait les plans. Oaia se bucură, își vede brebis se liniștită réjouit. de Et viața elle de est încredere. tranquille en ayant la foi. Să nu mai circuli cu bagaje, să nu-ți mai faci probleme. On ne doit plus circuler avec des bagages ou se faire des V-ați problèmes. gândit cum ar fi o asemenea viață? Vous pensez comment ça serait une telle vie? M-am gândit la oamenii care circulă cu mașini foarte scumpe.
J'ai pensé aux personnes qui conduisent des voitures très chères. De regulă, da, mașini de 300.000 de euro, Les foarte voitures de puternice, 300 000 euros qui sont très puissantes n-au portbagaj. et qui n'ont pas de coffre. V-ați gândit de ce? Est-ce que vous avez pensé pourquoi? Pentru că oamenii care le conduc n-au Parce que nevoie de bagaje. les personnes qui conduisent ce genre de voiture n'ont pas besoin de bagages. Dacă le trebuie ceva, își fac rost la locul respectiv. S'ils ont besoin de quelque chose, ils trouveront cela partout où ils vont. Hai să aplicăm cumva spiritual. Appliquons cela d'une manière spirituelle. În orice situație a vieții ar veni, să circul cu mâinile în buzunare, dependent de Dumnezeu. Dans n'importe quelle situation de la vie, nous devons partir avec les mains dans les poches en ayant confiance en Să ai Dieu. întotdeauna nu un telefon cu care să poți vorbi cu El, Nous ne devons pas avoir toujours un téléphone par lequel on va parler avec lui. așa zice, built-in, adică în mintea noastră deja avem legătura permanentă cu Dumnezeu. Mais dans notre esprit, déjà avoir ce lien permanent avec Dieu. Asta este șansa pe care Dumnezeu ne-o dă. C'est la chance que le Seigneur nous Și offre. când îți trebuie ceva, imediat se rezolvă. Dès qu'on a besoin de quelque chose, ça se résout directement. Zicea Luther, dacă Satana îți bate la ușă, Luther disait, si Satan bat à ta porte, trimite-l pe Domnul Iisus să îl întâmpine. envoie le Seigneur Jésus lui ouvrir la porte. Oare s-o descurca? Ce ziceți? Est-ce que vous pensez qu'il va y arriver? Da. Zicea, tu îmi întinzi masa, versetul 5 din Psalmul 23, îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn, paharul meu e plin de dă peste el. Psaume 23, verset 5, tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Să vedem cum se interpretează în cuvinte mai directe. Ce sont des mots un peu plus directs. Predarea tuturor puterilor ființei noastre în mâna lui Dumnezeu simplifică problemele vieții. Abandonner entre les mains de Dieu toutes nos énergies, cela simplifie beaucoup les problèmes. Zice, ușurează și scurtează miile de probleme cauzate de pasiunile inimii firești. Cela diminue et abrège 1000 luttes avec les passions du cœur naturel. Religia e ca o funie de aur care ne unește cu Hristos. La religion est un câble d'or qui relie au Christ les âmes. Prin aceasta, cei credincioși și ascultători sunt conduși în siguranță de la întuneric și cărări întortocheate în cetatea lui Dumnezeu. Et grâce auquel ceux qui font preuve de bonne volonté et de soumission sont conduits sûrement par des sentiers obscurs et difficiles à la cité de Dieu. Simplifică mii de chestiuni ale zilei. Ça simplifie 1001 questions de la journée. Am să vă povestesc în câteva clipe cum se simplifică viața dacă lăsăm pe El să ne conducă. Je vais vous expliquer en quelques instants comment notre vie se simplifie si nous le laissons en prendre soin. Săptămânile trecute la frontiera dintre două țări J'étais la semaine passée à la frontière de 2 pays. și mă rugam la Dumnezeu, Doamne, ai Tu milă că complicate vremurile astea, să nu mă întoarcă, să nu mă trimite de unde am venit. Je priais à Dieu, Seigneur, s'il te plaît, laisse-moi passer pour que je ne dois pas retourner de là où În je felul acesta m-am apropiat de graniță. Et alors, je me suis approchée de la frontière. În ultimile 10 de secunde până să ajungem la graniță, m-a depășit o altă mașină. Dans les 10 dernières secondes avant d'arriver à la frontière, une autre voiture m'a dépassée. Era o mașină puternică, un Nissan GTR. C'était une voiture puissante, une Nissan GTR. Da, deci 800 de cai putere. Complicat. 800 chevaux, c'était compliqué. Și vedeam cum discută pe geamul mașinii cu polițiștii, cu militarii de la frontieră.
Je voyais comment le conducteur discutait par la fenêtre du Nu volant știu avec ce nu les- era în regulă că a durat foarte mult discuția. Leur discussion a duré beaucoup de temps. Mă gândeam, Doamne, așa o fi și când o să ajung eu acolo peste următoarea mașină, deci când ajung și eu cu mașina acolo, așa o să facă și cu mine. Je pensais, Seigneur, est-ce que moi aussi ça va être comme ça? Ils vont me tenir autant de temps? M-am rugat mai departe. J'ai continué à prier. Oricum n-ai ce să faci. Suntem în mâna lor. De toute façon, j'avais rien d'autre à faire. Dar cum spunea David, Comme Domnul e păstorul meu. le Seigneur est mon berger. La un moment dat s-a terminat discuția, până la urmă polițiștii au hotărât să-l lase pe acel călător să plece cu mașina lui puternică mai departe. À un moment donné, la discussion s'est terminée et les policiers ont décidé de laisser partir cette voiture. Și a plecat Et il est parti cu toți 800 de cai. avec tous ses 800 chevaux. A făcut așa un fum de cauciuc Il a fait beaucoup de fumée derrière lui. și a dispărut într-un zgomot așa de mașină puternică. Il a disparu dans un énorme bruit. Toți polițiștii, erau aproape 20 de polițiști și militari, au început să râdă disperați. Et ces 20 policiers qui avaient été autour de lui, qui avaient parlé avec lui, ont commencé à rigoler. Unul dintre ei a venit, pentru că ajungeam și eu în același loc să mă întrebe, a venit la fereastră, la ușa mașinii L'un d'entre eux est venu à la fenêtre de ma voiture și m-a întrebat râzând, et il m'a demandé en rigolant, unde mergi? où allez-vous? Dar așa râdea că nu putea să se oprească. Mais il rigolait tellement qu'il n'arrivait plus à s'arrêter. N-am avut timp să dau niciun răspuns, J'ai même pas eu le temps de répondre. pentru că mi-a făcut așa semn să plec odată. Et il m'a fait comme ça un signe, allez, vas-y. Și a continuat mai departe să râdă cu prietenii lui despre, mă rog, Il a continué mașina dinaintea mea. à rigoler avec ses amis à propos de la voiture qui était devant moi. Ce ziceți? Simplu să treci o frontieră. Qu'est-ce que vous en dites? C'est simple de passer une frontière? Domnul este păstorul meu. Le Seigneur est mon berger. El mă povățuiește, El rezolvă. Il me conduit, il résout mes problèmes. Dacă trebuie, trimite o mașină în fața ta. S'il faut, il envoie une voiture devant toi. A fost un moment în care Petru, când Domnul Iisus era în primejdie, Petru a scos sabia să-l apere. Rappelons-nous Pierre, lorsque Jésus était en danger, il a sorti son épée. I-a zis Domnul Iisus, bagă sabia în teacă. E mult mai simplă viața creștină. Jésus lui a dit, range ton épée, la vie chrétienne est beaucoup plus simple. Și oare n-aș putea ruga pe Tatăl să-mi dea într-o clipă mai mult de 12 legiuni de îngeri? Est-ce que je ne pourrais pas demander en un instant à mon Père de m'envoyer 12 légions d'anges? N-avem a ne preocupa de nimic. Il ne faut pas nous préoccuper de tout. N-avem decât o singură problemă. Nous avons un seul problème. Să acceptăm că suntem nimic Accepter que nous ne sommes rien și să acceptăm infinita putere în viața noastră a lui Dumnezeu. et accepter la puissance infinie de Dieu dans notre vie. Mi-aduc aminte de un prieten în America de Sud. Je me rappelle d'un ami en Amérique du Sud. La o conferință în Columbia a povestit. Dans une conférence en Colombie, il nous a raconté. Era student Il était étudiant și profesorul de matematică i-a spus că niciodată nu o să treacă dacă nu vine sâmbătă la examen. Son professeur lui a dit qu'il ne réussirait jamais son examen s'il ne venait pas. A avut grijă să-i pună toate examenele numai sâmbătă, a lui și grupei lor. Il a fait exprès de mettre tous les examens le samedi à lui et son groupe. Și pentru că fratele nostru nu s-a dus, Et parce que notre frère n'est pas allé à son urma examen, să piardă anul. il allait rater son année. Deci toate 4 sau 5 posibilități de examenul, toate au fost puse sâmbătă. Dans tous les 4 ou 5 examens qu'il avait, tous étaient le samedi. Ce faci? Qu'est-ce que vous Cum faites? rezolvi? Comment résolvez-vous A tout ça? încercat să vorbească cu profesorul, nici gând. Il a essayé de parler à son professeur. A vorbit cu decanul. Decanul a zis, profesorul trebuie să rezolve. Il a parlé au doyen et celui-ci a dit, c'est le professeur qui décide. Cum spune versetul? Comment Domnul e păstorul meu.
Le Seigneur est mon berger. Profesorul a spus clar, Le câtă professeur a vreme eu sunt profesorul, nu, șeful catedrei de matematică în facultate, nu vei da examenul decât dacă vii sâmbătă. Le professeur a dit à cet étudiant, tant que moi je suis prof ici dans cette université, tu ne réussiras jamais que si tu viens le samedi. Știți? A avut dreptate. Vous savez, il a eu raison. A suferit un atac cerebral. Il a eu une attaque cérébrale. A fost luat cu ambulanța de la universitate la spital. Pris par l'ambulance à l'université qui l'a amené à l'hôpital. Și în locul lui a venit profesorul, un alt coleg. Et à sa place est venu un autre collègue comme professeur. Fratele nostru a dat examenul într-o altă zi, nu în ziua de sabat. Ce frère étudiant a réussi à passer son examen un autre jour, pas pendant le sabbat. Și într-adevăr și-a adus aminte de ce spusese profesorul lui. Câtă vreme sunt eu șef de catedră, niciodată nu o să dai examen sâmbătă. Et il s'est rappelé ce que son professeur lui disait. Tant que moi je serai prof ici, tu passeras pas ton examen. Ce soluție a găsit Dumnezeu? Voilà quelle solution a trouvé Dieu. Bine, nu mai ești șef de catedră, nu mai ești profesor, nu mai... Gata. D'accord, vous n'êtes plus professeur. Așa e Dumnezeu. C'est comme ça que Problema e dacă avem o credință cât un bob de muștar, si nous avons la foi comme une graine de moutarde, să-L primim, să lăsăm să ne supunem în ascultare de voința Lui. nous devons le recevoir, nous laisser guider et avoir la foi. Spunea, și cu asta să încheiem meditația noastră, Psalmul 73, 23, alegerea pe care a făcut-o David. Le psaume 73, verset 23, nous montre le choix que David a fait. Eu întotdeauna sunt cu tine. Je suis toujours avec toi. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă, mă vei călăuzi cu sfatul tău, apoi mă vei primi în slavă. Tu m'as pris par la main droite, tu me conduiras avec ton conseil et tu me recevras en louange. Conduși de dragostea Lui, conduși de mâna Lui, Conduit par sa main, ca și Enoch. comme Enoch. Citim despre el că atunci când nu mai știa ce să facă, întrebarea lui în rugăciune se suia către Dumnezeu. Doamne, care e voia ta? Cum să fac? Quand il ne savait plus quoi faire, il demandait au Seigneur par sa prière, Seigneur, qu'est-ce que je Zice dois faire? că și-a educat mintea Il a éduqué son esprit să se obișnuiască cu sentimentul prezenței lui Dumnezeu. à s'habituer au sentiment de la présence de Dieu, Până într-acolo încât a ajuns să nu mai aibă gânduri sau voință proprie. jusqu'à ce point où il est arrivé à ne plus avoir ses propres pensées ou sa propre volonté. Asta înseamnă, eu întotdeauna sunt cu tine. C'est ça ce que ça veut dire, je suis toujours avec toi, Și când simt și când nu simt. quand je le sens et quand je le sens pas. Îmi repet, Domnul este păstorul meu. Mulțumesc, Doamne, că ești aici. Je Gata. répète, Seigneur, le Seigneur est mon berger. Merci que tu es là, Seigneur. Avem nevoie de creștinismul practic. Nous avons besoin de chrétienté pratique. Domnul Iisus e lângă tine. Le Seigneur Jésus est à côté de vous. Să-ți ajute să te încrezi în El. Qu'il vous aide à croire et mettre votre foi en lui. Vin vremuri solemne pentru pământul nostru. C'est des temps solennels qui viennent pour notre Să ne planète. încredem în Dumnezeu Mettons notre foi en Jésus și să mergem cu El. et marchons avec lui În pășuni verzi și la ape de odihnă. dans des pâturages verts et dans Este dorința și rugăciunea mea pentru noi toți. les eaux paisibles. C'est ma prière pour nous tous. Amin. Amen. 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 Quel merveilleux message
Quel merveilleux message, le Seigneur est notre il nous fera reposer dans nos fers pâturages. Que le Seigneur puisse bénir l'influence de cette parole que nous venons d'écouter. Et afin de nous préparer à la fin de ce culte, je vais vous inviter à chanter le dernier cantique, qui sera le cantique à Jésus, je m'abandonne. Merci pour le Seigneur Jésus et pour son offrande. Și mulțumim că ne însoțești în fiecare zi. Merci que tu es avec nous chaque jour. Ajută-ne, Părinte Bun, la fel ca și alți bărbați de credință înaintea noastră, ca Daniel, ca cei 3 tineri, ca Iosif, Aide-nous, Seigneur, comme les hommes de foi qui ont vécu avant nous, comme Daniel et les 3 jeunes, comme Joseph. să ne încredem în puterea Ta și în păstorirea Ta. Que nous laissions dans tes mains et que tu sois notre berger. Să ne porți Tu, să ne conduci Tu pe cărările vieții. Que tu nous portes, que tu nous conduises sur les chemins de la vie. Să fii Tu păstorul vieții noastre. Sois le berger de notre vie. Te rugăm pentru cei tineri și pentru cei în vârstă. Nous te prions pour les jeunes et pour les personnes âgées. Binecuvintează-ne Tu să avem credința aceasta în purtarea Ta de grijă, în ajutorul Tău. Bénis-nous et donne-nous la foi en ta sécurité et que tu prennes soin de nous. Binecuvintează, te rugăm, pe fiecare dintre noi pe cărarea vieții. Bénis chacun d'entre nous sur le chemin de notre vie. Și ajută-ne, Doamne, să fim ascultători de orice voie a Ta, de orice cuvânt care vine din partea Ta. Aide-nous à être obéissants à chaque parole qui vient de toi. Știm că nu putem singuri. Nous savons que nous ne pouvons pas. Ajută-ne să ne încredem în Tine. Aide-nous à nous mettre notre confiance en toi. Iartă-ne toate păcatele cu care Te-au întristat. Pardonne-nous tous nos péchés avec lesquels nous t'avons attristé Și rămâi cu noi. et reste avec nous. În numele Domnului Hristos te rugăm. Au nom du Seigneur Jésus, nous te prions. Amin. Amen. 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 Ainsi nous concluons ce moment de culte. Que le Seigneur puisse réellement bénir chacun d'entre nous qui a été présent et nous aider pendant cette semaine à faire de texte du psaume sécurité. Que le Seigneur soit avec nous. Nous remercions le frère Radu pour sa présence. Thank you so much for your presence. Et nous espérons que tu seras avec nous encore une prochaine fois. You're going to be with us another time very soon. Je laisse la parole au frère Marcos maintenant
pour conclure ce moment. Thank Alors, you. Marco, ça te la parole. Bon, Many greetings. Frère Hadou reçoit les salutations de tous nos frères et sœurs de chant français. Merci beaucoup. Salutările fraților din câmpul francez. Mulțumim. Ok, et une autre fois, je voudrais vous dire un grand merci, les frères de Paris et de toutes les parties du chant français qui sont venus pour nous rendre plus heureux aujourd'hui avec votre présence, avec votre sourire et votre fraternelle présence et aussi participation. Merci aussi aux enfants qui sont là. Oh, bonjour à tous. Et bon, frère Hadou, tu vois là que le chant français est venu pour participer au programme aujourd'hui. Et si tu veux dire un mot à tous. Dacă doriți să spuneți fraților din câmpul francez câteva cuvinte. Vreau să vă spun salutări călduroase din partea fraților din România, din Austria, din Ungaria și din Germania. J'aimerais vous transmettre les salutations des frères de Roumanie, d'Autriche, d'Hongrie et d'Allemagne. Toți vă transmit salutări călduroase. Tous vous transmettent de chaleureuses salutations. Și să ne rugăm unii pentru alții. Prions les uns pour les autres. Dumnezeu are soluții, mii de soluții pentru toate lucrurile. Dieu a des milliers de solutions pour chaque chose. Să rămânem cu El. Restons avec lui.